Cu asemenea imagini, pentru câteva minute veți drumeți alături de noi prin locuri de o frumusețe calmă, cu linii care delimitează armonia clasică, am zice de o seninătate olimpiană, ca într-un vers sonor de Pindar, cu tăceri care nu par altceva decât meditațiile pădurilor din jur, cu ecouri îndepărtate, din când în când abia perceptibile, de parcă și aici, pământul unic al țării, ar respira ca un trup viu, cu buzele lipite de cer. Împreună cu operatorul George Dănăilă și cu monteza Cătălina Bucur, ne propunem să refacem lumea caleidoscopică a oleneștilor. Într-un fel, năzuim să continuăm serialul de reportaje început încă în anul trecut, care ne-a dus în Apuseni, la Moneasa, pe Valea Cernei, la Herculane, pe Olt în jos, pe la Căciulata și Călimănești, la Ocnele Sibiului, în alte părți, un drum de nestemate românești care se cer încă mai bine cunoscute, iubite și prețuite.